Oh! Am o scrisoare pentru tine. Mune puțica. Destinatar Sonia Dumitru. Să nu vă scăpați la Sonia, că poate se îngrijorează și naște mai repede. Scrisoarea asta a fost trimisă acum 3 ani. De-aia trebuie să plec imediat la Oradea. Aha, ai prins gustul aventurii? Unde e Ramon? A zis că e o surpriză. Vreau să-i fac cel mai frumos cadou de Crăciun Soniei. Mamă, ce frumos e! Să o duc pe nepoata ei. Ramon? Din păcate, Maria nu mai e la noi. Dar unde e? E-o răpit extraterestri. Ramone, tu n-ai înțeles până acum că trag problemele la tine ca broaștele la baltă? Ești bine? Unde e Vergheta? Unde e? La doamna Letiție. O știi? Very dangerous. Adio Crăciun în orașul nostru. Cred că s-a întâmplat ceva. Ce faci, închis? Fără brad nu există Crăciun. Uită-te la tine. Tu ești Moș Crăciun? Moș Crăciun nu există. Ai mințit. Nu ne-am mai adus cadouri de ani de zile. Copii, veniți cu mine? Noi ce facem, boss? Pe după ei. Acest costum e magic. Crăciun fericit! Crăciun fericit, ce fiți era! Moș Crăciun există.